Dragii mei, mi-e dor de voi cum mi-e dor de Cluj, mă. Băi, ciocoflenderilor, am venit să-i aduc lui Gigi DVD-urile cu mărgelatul, că de la o vreme încoace are ceva din privirea lui Nicu Constantin, mă. Mă, nu râdeți, vă fac eu semn când e moment. Când vine vorba de filme bune, el e PDF, pe din afară total, mă. Sta să vi-l dau la telefon. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, Henric! Nu, vrei să știi ce fac eu la brutărie, da? În primul rând, nu mai am loc de răstase. Că de când a aflat vagabondul că am wireless în celulă, nu mai scap de el, nu mai înțeles? Face migrație aici, nu-mi place. Ne certăm pe telecomandă, stai să vi-l dau la telefon, că nu-mi place, trebuie să vă spună și el. Firește, dacă proiectul nu este cel mai tare post, atunci va invita să numărați ole la cornu. Amândoi ne-am gândit cam ce-ar zice Traian Băsescu dacă ne-ar vedea pe amândoi aici. M-ați înțeles? Și ar zice cam așa: foarte tare, domnule, ce-mi plac glumele mele, găozarelor. Apropo de telecomandă, că ne certăm pe telecomandă, nu-mi place asta. Îl știți pe ăla cu telecomanda? Nu știu de astea. Ăla face cam așa. Nu știu de asta. Vreau să-mi fac o prietenă și tu găsesc toate fetele să apeleze la mine. Certându-ne pe telecomandă, ne stă să-i place ăsta, Mircea Sulcanu. Nu-mi place, el a dat pe Mircea Sulcanu, care face cam așa. Ia naiba-n pui mei, sună telefonul. Nu-mi place el, eu prefer pe ăsta, pe Radu Banciu, m-ați înțeles? Care începe de fiecare dată cam așa. Bună seara, sunt Radu Banciu. Nu-mi place mie. Mircea Sulcanu, Ghighi și Trambaliș. Nu-mi place mie asta, m-ați înțeles? Mai frumos Sulcanu. La România un talent, mi-a plăcut Gigel Fon, care cântă cam așa. Mamoleña, mamoleña, americana. Le-am mai văzut la televizor, el se uită cu PSD-ul, PNL-ul, nu-mi place mie politica asta, că de la politică să la bulău. M-ați înțeles? Îi place Evanghelie să-l urmărească, sectorul 5, că le-am dat bani la lumină, să le aprindă lumina, că ei n-au fost la biserică acolo, să născătoare, e greu cu becali. Și Evanghelie făcea cam așa. Deci, hai să tești mai direct, băi, mai mulțumesc, părinți. Deci, eu nu permit așa ceva. Așa ceva. Deci, de la o persoană care a citit doar marca în viața ei, deci... M-ați înțeles? Îmi place mie. În ultimul rând, vreau să vă transmit să ascultați Pro FM, pentru că de dimineață la celulă am spus lui Petrică cam așa. Petrică, dă-i pe Pro FM, n-auzi?